Vrem să schimbăm plăcuțele pe spate la acest Mercedes-Benz GLA și are frână de mână electronică la buton. Ne asigurăm că nu e pusă, acum e pusă. Deci punem contactul și la frână. Punem contactul la prima poziție. Apăsăm pe asta de telefon. Ok, și ținem apăsat. Nu, aici. Trebuie să fim în meniul ăsta cu trip. Deci apăsăm telefonul. Și ok. Și acum ne-a dus în meniul ăsta și ne jucăm din butoanele astea sus-jos și din ok. Până la pad replacement. Dacă dăm ok acum o să audă etrieri. Gata. Acum ca să ieșim de aici, s-a oprins asta de normal, dăm ok. Și acum îi rulează înapoi, dar asta după ce schimbam plăcuțele. Și acum o să mai dăm înapoi să-l bagem încă o dată în mod service.